Dragi privitori, suntem în Chișinău. Bine ați venit la cea de-a 100-a rubrică a Ochiului Inteligent. Nu ne-am văzut de mult. Am mai fost invitată la 2 televiziuni, de-aia n-am înregistrat o ediție specială, dar astăzi este o ediție specială pentru că se face un număr rotund 100 de când am început să filmez aceste podcasturi, aceste videouri pentru dumneavoastră, pentru a vă împărtăși propriile mele viziuni și idei, pe care nu neapărat vi le impun, dar care eu cred că merită să fie respectate, pentru că vin de la un profesor cu experiență. Am 45 de ani de experiență pedagogică în Republica Moldova și nu doar, și de aceea consider că opiniile mele sunt formate nu doar în baza primei impresii atunci când auzi sau privești informații despre un eveniment politic sau altul, se formează și în baza mondoviziunii pe care mi-am construit-o pe parcursul anilor, în baza cărților pe care le-am citit, în baza caracterilor cu care am avut ocazia să discut, să comunic cu oameni, adică oameni și caractere în primul rând. De aceea, aceste podcasturi, aceste videouri pe care obișnuiesc să le fac sunt în baza unui voluntariat absolut. Pur și simplu să știți că în zilele noastre oamenii cumva s-au detașat de televiziuni. Televiziunile nu mai constituie acea sursă de informare. Internetul este sursa de informare principală și este foarte important să deslușim în zilele noastre, mai ales cu atâta informație, avalanșă de informații și rețele de socializare, să deslușim falsul de adevărat, opiniile autentice și bazate pe argumente, nu pe sofisme, de cele care sunt construite pe minciună sau pe exagerări sau pe manipulare. În calitatea mea de profesor, nu pot să-mi permit acest lucru, fac doar o sinteză a tot ceea ce se întâmplă și, desigur, o raportez la mondoviziunea mea, adică la viziunea mea despre lume, la intuiția mea, care eu consider că este una destul de sensibilă, pentru că așa m-a învățat viața, să prevăd cu câțiva pași înainte ceea ce mă așteaptă pe mine și pe familia mea, să calculez foarte bine pașii și acțiunile mele în funcție de conjunctura socială, conjunctura economică și conjunctura profesională, pentru că vin din domeniul educației și nu este un domeniu deloc ușor. Dragi privitori, între timp, lumea, cea despre care v-am vorbit nu o singură dată, continuă să rămână în acel cadru existențial pe care eu l-am definit ca epoca războaielor și epoca sau perioada, epoca, dacă doriți, a celor mai puternici, epoca celor mai puternici, care acționează în conformitate cu morala fabulei lui La Fontaine: la raison du plus fort est toujours la meilleure. Cel care este mai puternic mereu are dreptate. Și desigur vom începe cu evenimentele internaționale. Știți că în această noapte Trump, președintele SUA, așa cum promisese, trebuia să șteargă de pe suprafața pământului o civilizație, adică Iranul, acolo unde SUA duce deja de câteva săptămâni operațiuni militare împreună cu Israel, și foarte multe instituții media internaționale, de o parte și de alta, cumva au lansat apeluri pentru utilizarea armei nucleare, și asta a fost temerea cea mai mare a politicienilor, a oamenilor simpli chiar, că în această noapte, la ora 3, poate că s-ar fi fost întâmplat acest bombardament nuclear al Iranului, dar lucrul ăsta n-a avut loc. Din sursele demne de încredere și de informare, cu ajutorul Pakistanului, atenție, Pakistanul a intervenit în negocierile între Iran și Statele Unite ale Americii, și cu 2 ore până la expirarea ultimatumului pe care îl anunțase Donald Trump, de fapt, ambele părți, interesant că ambele părți, și Trump, adică și Statele Unite ale Americii și Iranul, au anunțat că ei au învins în acest război. De fapt, Iranul a elaborat un plan de pace din 10 puncte, atenție, un plan de pace de 10 puncte, și a spus că este de acord să înceteze focul pentru 2 săptămâni, dar acest plan de pace de 10 puncte nu este deloc favorabil
comunității internaționale, pentru că Iranul continuă să insiste asupra necesității îmbogățirii uranului. Știți că ei au vreo 430 de kilograme de uran îmbogățit. Trump promisese că îl va găsi și că îl va extrage, îl va sustrage din Iran, cumva prin operațiuni speciale. Cunoașteți și acea operațiune specială de salvare a unui pilot american în care au fost implicate foarte multe forțe armate, atât tehnică cât și militară. Militarul american a fost salvat, Trump s-a lăudat cu aceasta, dar să știți că în aceste săptămâni Statele Unite au folosit un arsenal militar extrem de mare. Doar în primele 2 săptămâni de luptă împotriva Iranului, Statele Unite au utilizat 850 de rachete Tomahawk. Știți foarte bine că Ucraina este în așteptarea acestor rachete și dacă ar fi avut aceste rachete la dispoziție, de mult ar fi nimerit în ținte militare strategice rusești și poate că soarta războiului era hotărâtă mult prea înainte și mult mai rapid, dar acest lucru nu s-a întâmplat. Este foarte interesantă în această conjunctură care ține de conflictul din Orientul apropiat. Este foarte important să menționăm comportamentul Ucrainei. Volodymyr Zelensky, cel care din punctul meu de vedere a devenit o figură cheie, un politician, un lider eminent al Europei în general și al lumii. El a făcut un tur în Orientul apropiat, s-a întâlnit cu liderii statelor din Golf. Știți foarte bine că Arabia Saudită, Emiratele Arabe Unite au fost lovite de către Iran și au pătimit, și Kuwaitul a fost lovit de către Iran, au pătimit puncte strategice care vizează transformarea petrolului și tot ceea ce ține de industria petrolieră. Deci, într-un fel, acest război în Golf din cauza Iranului, în principiu, este o adevărată încrengătură și o interferență regională și internațională greu de explicat, dar în urma acestor bombardamente pe care le-au operat Statele Unite și Israelul asupra Iranului, iar Israelul a bombardat și sudul Libanului, pentru că acolo toate lucrurile sunt legate de Hezbollah, care este o grupare teroristă care până în ziua de astăzi face parte din arcul guvernamental și politic al Libanului. Deci fiecare are interesele sale. Trump, desigur că avea un singur interes, este cel comercial, să pună mâna pe petrolul Iranului, iar Israelul, să știți că are un scop politic mult mai concret, pentru că Iranul este unicul stat, unica țară care are înscris în documentele sale constituționale că Israelul trebuie șters de pe suprafața pământului și că această țară nu trebuie să existe. Vă dați seama că scopul Israelului, de fapt, era să fie distrus acest regim al ayatollahelor din Iran și cumva să se emancipeze, să se reemancipeze această țară cu un trecut atât de glorios, civilizația persană, despre care noi cu dumneavoastră toți cunoaștem sau poate nu cunoaștem, dar multe lucruri, dar știm că a fost o civilizație foarte avansată. Școala de la Bagdad din secolul X a precedat școala de la Toledo din Spania din secolul XI și acolo era o adevărată confluență a tuturor culturilor și civilizațiilor. Dar timpul a trecut și vedeți, cu acest regim al ayatollahilor care s-a înscăunat în 1979, Iranul, fosta Persie, s-a transformat într-o țară foarte închisă, un stat teocratic, unde fundamentalismul islamic a devenit doctrină de stat. După ce s-a încheiat temporar, da, acest război din Golf legat de Orientul apropiat, prețul petrolului a început să scadă, a scăzut imediat, de la 17 până la 20% și probabil că va continua să scadă în funcție de felul cum vor evolua lucrurile. Sper că peste 2 săptămâni acest război să nu se reînnoiască. Iar Zelensky, să revenim la el, Zelensky a avut un tur în Orientul apropiat, s-a întâlnit cu liderii Arabiei Saudite, Emiratelor Arabe Unite, Qatarului și, de fapt, a încheiat acorduri foarte, foarte avantajoase, pentru că Ucraina acum este aptă și este gata să exporte
know-how sau cunoștințele sale în tot ceea ce ține de războiul dronelor, cum să intercepteze aceste drone, cum să fabrice aceste drone cu prețuri mult mai scăzute, pentru că știm că Statele Unite ale Americii, din păcate, în cadrul acestei confruntări militare, acestui război cu Iranul, a cheltuit și a irosit rachete interceptoare extrem de scumpe pentru șaheduri care, în comparație cu prețul acelor rachete, desigur că prețul acestor șaheduri este foarte mic. Acum trebuie să facem deci după elogiul pe care l-am făcut lui Zelensky, trebuie să constatăm faptul că Ucraina s-a transformat într-un stat pregătit din punct de vedere militar să facă față oricărui conflict armat și desigur că Ucraina, fără niciun dubiu, poate să devină nu doar partener NATO, ci și membru NATO, pentru că ajutorul Ucrainei a fost foarte util și părții americane și țărilor din Golf care au solicitat acest sprijin. Lucrul ăsta nu place Rusiei și, apropo, în acest conflict este bine să înțelegem că Rusia este țara care a sprijinit regimul ayatollahilor și dacă trebuia cineva pedepsit, dacă Trump a vrut să pedepsească pe cineva pentru aroganța Iranului și pentru politicile sale externe teroriste, să spunem așa, și în domeniul politic și în domeniul economic, Trump trebuia să înceapă cu Putin și cu regimul de la Kremlin sau pseudo-Putin, dar el lucrul ăsta nu l-a făcut. Deci s-a luat de Ayatol, ba a spus că vrea să schimbe regimul, ba a spus că negociază cu ei, nu n-am mai înțeles noi ce s-a întâmplat, cu cine a negociat, cu cine a vorbit, pentru că și Iranul acum este într-o cumpănă și într-o criză de conducere politică. Fiul Ayatollahului Khamenei, care a fost omorât de americani în acea operațiune de bombardament al bunkerului său, se pare că este rănit grav și se află în comă indusă. Unele canale de Telegram rusești anunță că rușii de fapt au trimis medici pentru a-l trata și pentru a îngriji de el și rușii au venit și cu niște sfaturi referitoare la utilizarea inteligenței artificiale pentru a reproduce imaginea actualului Ayatollah și chiar au sugerat ideea utilizării unui dublor sau unei sosii, pentru că rușii, știți foarte bine, au experiența aceasta atât în raport cu Putin, cât și pe parcursul întregii istorie a Imperiului Țarist Rusesc. Lucrurile astea s-au utilizat pe scară largă, dar iranienii nu s-au încumetat să facă acest lucru. Oricum, este bine să reținem că Rusia continuă să sprijine Iranul, îl ajută, l-a ajutat și până acum cu sfaturi și implicații inginerească, adică resursă umană inginerească pentru îmbogățirea uraniului și Rusia rămâne partenerul Iranului. Acum, vă imaginați că dacă Iranul ar pica, regimul iranian ar pica, dacă s-ar schimba, dacă s-ar întâmpla emanciparea civilizațională sau re-emanciparea civilizațională a Iranului, Rusia rămâne fără încă un partener important. Criza militară, politică din Golf a stârnit și criza economică. Știți că s-au scumpit carburanții, justificat și nejustificat. Apropo, strâmtoarea Ormuz, prin care au reloc circulația corebilor, embarcatoarelor care duc naftă, petrol, produse petroliere, nu este cea mai importantă, dar așa este structurată mintea sau mentalitatea internațională, că în momentul în care se întâmplă o criză militară, un război în Golf, desigur că petrolul urcă în preț și lucrul ăsta s-a făcut resimțit și în Republica Moldova, micul nostru stat, care reacționează de o manieră absolut psihică, psihologică, de fapt nu doar Republica Moldova, ci și statele europene. De exemplu, Norvegia suplinește acum practic la 70% necesitățile întregii Uniuni Europene în produse petroliere, adică petrol are de unde veni acest petrol și nu este deloc justificat ca prețurile la benzină să crească de o manieră exorbitantă, așa cum s-a întâmplat în Europa și în regiunea noastră, dar s-a întâmplat acest lucru și în Statele Unite. Iată această criză din Golf, se pare că pentru moment se
liniștește. Din păcate încă nu a început circulația prin strâmtoarea Ormuz. Iranul este condus probabil de o juntă, este condus de corpul de strajă a Revoluției Islamice. Mai multe persoane sunt implicate în luarea deciziilor. Ayatollahul nu ia nicio decizie pentru că se află în comă, dar asta nu înseamnă că totul s-a terminat. Să nu uităm că Trump, prin acțiunile sale absolut deocheate, a început să fie criticat și de foștii săi partizani, de foștii membri și foștii membri în administrația sa, pe care el, apropo, i-a dat afară. Democrații cer impeachment, înlăturarea lui Trump, pe motiv că, atenție, ar avea incapacități mentale de conducere a Statelor Unite și ei invocă articolul 25 al Constituției Statelor Unite ale Americii, anume pe acest punct, adică Trump să fie înlăturat de la conducere din cauza incapacității sale mentale. E complicată această situație pentru că lumea, la moment, este condusă de două personaje politice absolut nocive. Pe de o parte este Trump, care este inconsecvent la prima vedere, dar trebuie să recunoaștem că s-a apucat de aceste regimuri autoritare, deci pe Maduro l-a extras din țara sa, din Venezuela. Acum a început cu Iranul, probabil că următoarea este Cuba și oricât de mult l-am criticat pe Trump, trebuie să recunoaștem că, de fapt, aceste acțiuni cumva au repus în prim plan necesitatea revenirii regimurilor autoritare la democrații autentice și această revenire se face prin utilizarea presiunii și forței armate. Asta este ceea ce trebuie să cunoaștem și să recunoaștem. Acum să ne întoarcem în Republica Moldova. Ce face Republica Moldova pe fonul acestor evenimente epocale, dacă doriți, la nivel internațional? Republica Moldova se bălăcărește în problemele sale, cu un guvern mai puțin implicat în soluționarea problemelor cetățenilor, pentru că toate aceste crize internaționale influențează în mod direct bunăstarea cetățenilor Republicii Moldova și costul resurselor energetice, care continuă să fie destul de înalt, iar produsele de primă necesitate, și mă refer la produsele alimentare în primul rând, pentru că suntem în săptămâna din ajunul Paștilor și produsele sunt destul de scumpe, toate produsele alimentare de care cetățenii ar avea nevoie la masa de sărbătoare de Paște. Resursele energetice sunt scumpe, benzina este scumpă, toată lumea este nervoasă, enervată, iar cumva miniștrii din guvernul Munteanu, fiecare ministru iese cu câte o inițiativă care prea puțin sunt legate între ele și nu denotă o adevărată strategie de dezvoltare economică a Republicii Moldova, dar și de dezvoltare socială și politică. Desigur că, în primul rând, să vorbim despre reforma teritorială administrativă. Știți că a fost un fel de proiect numit Amalgamarea Benevolă a Localităților și la începutul acestui an a fost anunțată și în sfârșit această reformă teritorială administrativă. Cele 32 de raioane vor rămâne doar 10 și, atenție, interesant este, sigur, termenul raion rămâne în vigoare. Eu am făcut o postare ieri care s-a numit Puterea Cuvântului. Am și o carte, apropo, Puterea limbii, Le pouvoir de la langue, Le pouvoir de la langue. Am făcut-o și în franceză și în limba română, unde vorbesc despre diferitele puteri pe care le exercită limba în societate, putere politică, economică, socială, culturală și constituțională. Și acum zic, orice cuvânt este dotat de o putere deosebită, pentru că politicianul sau liderul politic care ține un discurs public, care vorbește, care scrie postări pe rețelele de socializare, trebuie să-și cântărească foarte bine aceste cuvinte și sunt conștientă de faptul că nu toți liderii, nu toți politicienii își fac ei personal postările, cineva le scrie în locul lor, au experți în comunicare și ieri, de exemplu, Maia Sandu
a făcut o postare pe Facebook referitoare la aniversarea de 17 ani a evenimentelor din 7 aprilie 2009. Știți foarte bine că la 7 aprilie 2009 a avut loc revoluția Twitter, așa s-a numit ea atunci, pentru că tinerii au ieșit în stradă, benevol, nesiliți de nimeni, singuri s-au mobilizat împotriva regimului comunist al lui Voronin, au ieșit în stradă, au protestat, au fost bătuți în așa zisele coridoare ale morții, au pătimit, au fost judecați ca pe timpul NKVD-ului în prezența unui procuror, judecător și polițist. Într-adevăr, au fost niște evenimente care până la urmă nu au fost elucidate din punct de vedere juridic, pentru că foarte mulți participanți la acele persecuții la care s-au dedat subalternii lui Voronin sunt bine mersi și astăzi, au rămas în sistem, au fost promovați și au stat bine și pe timpul lui Plahotniuc și acum pe timpul guvernului PAS și așa mai departe. Dar Maia Sandu, revenind la puterea cuvântului, a început postarea de pe Facebook prin a spune că 7 aprilie 2009 este o dată rușinoasă. După aia a urmat, desigur, că explicație de ce este rușinoasă, pentru că pe timpul acela s-au întâmplat lucrurile respective și abia mai jos a vorbit că tinerii au ieșit pentru libertate și așa mai departe. Dar haideți să revenim exact la prima frază. 7 aprilie 2009 este o dată rușinoasă în istoria recentă a Republicii Moldova. Nu poate un președinte de stat, făcând referință la revoluția Twitter a tinerilor care a adus-o la putere inclusiv pe ea, pe Maia Sandu, pentru că în 2012 ea a devenit ministru al educației în Republica Moldova, în guvernul Alianței pentru Integrare Europeană. Deci nu poate să spună că 7 aprilie a fost o dată rușinoasă. Este o dată istorică importantă pentru Republica Moldova, pentru că în acea zi tinerii s-au organizat și au ieșit la proteste împotriva regimului neocomunist din Republica Moldova. Deja ceea ce a urmat a fost rușinos din perspectiva acțiunilor guvernării. Dar eu acum vă vorbesc exact ca un filolog, ca un lingvist, cum trebuie să structurezi un mesaj public, politic, atunci când vrei să exprimi o idee. Și din această perspectivă, cuvântul desigur că are o putere. Rușinoasă nu este data de 7 aprilie 2009. Rușinoasă este istoria politicului din Republica Moldova, inclusiv istoria acțiunilor celor care se află astăzi la guvernare, pentru că în 2019 ei au făcut alianță cu Igor Dodon, fostul comunist, actualul socialist, putinist, da? După care l-au lăsat în viață politică pentru că a reușit să ajungă și președinte al Republicii Moldova, după care a continuat și acum este deputat în Parlamentul Republicii Moldova, alături de Zinaida Greceană, care a amenințat tinerii atunci la 7 aprilie 2009 că va utiliza armele împotriva lor dacă vor mai ieși în stradă. Voronin doarme, mersi, în Parlament, este deputat în Parlamentul Republicii Moldova, Țârdea și cu Dodon deputați și ei, Tcaciuc, care a fost comunist și este un românofob cu acte în regulă, și el este deputat în Parlamentul Republicii Moldova, și toată această protipendadă, coloana a 5-a. Oare nu este rușine că aceste personaje continuă să dicteze evenimentele politice din Republica Moldova, ba mai mult ca atât își asumă rolul de opoziție, iar PAS, fericit că are o astfel de opoziție și are subiecte de discuție și de cacialma publică, da? Îi lasă să-și ducă viața în pace. Rușinos este că nu a fost adoptată, având toată puterea în stat. PAS are toată puterea în stat. Toate instituțiile sunt în serviciul unui singur partid. Sunt gestionate de un singur partid politic care pretinde a fi pro-european. Și acest partid, scuzați, n-a putut să adopte o lege antirașism pentru a exclude posibilitatea ca personaje nocive, absolut nocive, ca Dodon, Voronin, Țârdea, Tarlev, Tcaciuc, să mai facă activitate politică și mai mult ca atât să ajungă în Parlamentul Republicii Moldova. Spuneam eu într-o emisiune de ce, în calitate de opoziție, PAS preferă să aibă această coloană a 5-a și nu, de exemplu, pe unioniști. Unioniștii au fost excluși din viața politică în Republica Moldova, discursul unionist a fost alungat din spațiul public, unioniștii au fost reduși la tăcere, li s-au incriminat tot felul de fapte care, de fapt,
care sunt o invenție și o manipulare în stil rusesc, și s-a afirmat și tare că unicul partid occidental este PAS și pe ei trebuie de votat și așa mai departe, ceea ce este de fapt o afirmație absolut arogantă și o afirmație care merge împotriva criteriului pluripartitismului și pluralismului de opinii. Deci, revenim la puterea cuvântului. N-a fost rușinoasă această dată, de 7 aprilie 2009, dar este rușinos, de exemplu, cuvântul raion, care nu dispare din uzul politic, din structura teritorială administrativă a Republicii Moldova. De ce se teme PAS? PAS se teme de ce? De ce? De termenul de județ? Cineva poate să zică, da, nu este important termenul. Ba da, oameni buni, dragi privitori, cuvintele sunt dotate de o putere invizibilă la prima vedere. Îți pare că nu au cuvintele putere. Ba da, cuvintele sunt dotate de putere, de semnificații care duc cu sine puterea convingerii. Discursul public politic cu atât mai mult folosește această putere a cuvintelor și cei care o domină pot să spună că au un atu, adică un privilegiu destul de mare. Deci rămân raioanele, numai să nu fie ca în România. Deci mai spuneam cândva că se creează impresia că în Republica Moldova se dorește inventarea unei alte realități lingvistice diferite de cea românească. Deci v-am pomenit cazul cu amendamentele la legea cu privire la actele de stare civilă, că certificatul de naștere se va numi de acum încolo document care atestă nașterea cetățeanului sau certificatul de căsătorie, document care atestă actul de căsătorie a cetățeanului. Și acum raioanele rămân și ele raion. Cu toate că în limba rusă cuvântul raion provine din franceză, dar nu asta e sensul. Nu este, în franceză raion înseamnă poliță. În limba rusă raion anume este acea structură teritorială pe care sovieticii au inventat-o și care a rămas la noi și pare în Kazahstan, dacă nu greșesc, au mai rămas aceste raioane. Păi chiar să fim la cheremul acestei puteri ale cuvintelor, ale termenilor rusești, de care nici de cum nu ne putem debarasa. Pentru că, din păcate, asta e realitatea. Nu ne-am debarasat de vestigiile Uniunii Sovietice, de monumentele acestea sovietice, tancuri, Kotovski, Lenin, prin toată Republica asta Moldova, de termenii rusești, precum este raion. Dacă veți călători spre nord, chiar și spre sud, veți vedea o mulțime de denumiri geografice, Pervomaisk, Rasvet, de sate în Republica Moldova care au origine rusească. O să-mi spuneți, da, dar în acele sate compact locuiesc ruși sau ucraineni. N-are importanță. Aici e Republica Moldova, e o realitate românească și denumirea acestor sate trebuia să revină la origine, adică la ceea cum au sunat aceste denumiri în limba română și să nu fie Petrovca, Pavlovca și Rasvet și Pervomaisk și așa mai departe, ci să revină la denumirile inițiale. Chiar dacă această lucrare politică s-a făcut la începutul anilor 90, oricum au rămas mai multe localități în Republica Moldova care mai poartă aceste denumiri rusești. Așa că puterea cuvintelor, dragi privitori, este importantă și trebuie să fim atenți atunci când întocmim un discurs politic, un discurs public, nu mai zic de proiectele de legi sau legile care sunt valabile pe teritoriul Republicii Moldova. Nu este cazul să inventăm o terminologie paralelă. Vreau să vă spun că în calitatea mea de lingvist cunosc realitățile. Această terminologie paralelă a fost inventată pe timpul Uniunii Sovietice, pentru că termenii erau transliterați din limba rusă și nu erau utilizați termenii adecvați din limba română. S-a creat o terminologie paralelă și în domeniul ingineriei și în toate domeniile care erau chimie, fizică, științe umaniste. Deci erau utilizate cuvintele traduse ad literam, adică mot-a-mot, din limba rusă în limba moldovenească de pe atunci și iată de ce, când am revenit la limba română în 1989, lumea atunci abia a început să descopere
terminologia românească și au început să se mire specialiștii că termenii sună altfel. Eu predam atunci la facultatea de mecanizare, predam limba franceză, terminologia mecanică, structura motorului și așa mai departe. Și deoarece toate manualele erau în limba rusă, adică manual franco-rus, de exemplu, da? Eram nevoită să lucrez cu dicționarele românești, atunci nu era internet, și traduceam termenii de limba franceză în limba română corectă și țin minte că studenții mei mă elogiau și îmi spuneau: doamna Guțu, veniți să predați la catedra de mecanizare, pentru că acolo profesorii nu cunosc terminologia în limba română. Nu o cunosc. Dumneavoastră ne învățați terminologia nu doar în limba franceză, ci și terminologia corectă în limba română. Și uite, am ajuns la 35 de ani de independență a Republicii Moldova, când asistăm din nou, atenție, și o spun cu mare, mare regret, la inventarea unei altfel de terminologii, deocamdată pe domeniul actelor civile, ca să nu fie ca în România, certificat de naștere, certificat de căsătorie, dar să fie altfel. Deci e rușinoasă această situație. Iată că v-am vorbit despre puterea cuvântului dintr-o perspectivă așa adaptată la inițiativele de ochiate ale zilei de azi. Și mă mai opresc încă la o inițiativă a ministrului Educației Perciun, care a spus că va desființa direcțiile de învățământ raionale, odată cu reforma teritorială administrativă. Atenție! Vedeți cum bagă sub reforma teritorială administrativă și inițiativa de a centraliza la minister dirijarea cu învățământul la nivel local. Deci nu vor mai exista direcții raionale, ele vor fi desființate și vor fi transformate într-un fel de centre care se vor subordona în mod direct ministerului și atunci noi iarăși vedem că această guvernare de mult de fapt a căzut în patima politizării învățământului, pentru că în momentul în care ministerul gestionează treburile educației la nivel local, din toate punctele de vedere, desigur că asistăm la politizarea în exces a procesului educațional. Dragi privitori, mă opresc aici pentru că suntem în săptămâna Paștilor. Paștele ortodox vine cu speranță și vă doresc și dumneavoastră să vă adunați cu toții în familiile dumneavoastră în sănătate și pace. Și vreau să vă spun că în această perioadă de timpuri grele, de răstriște, în această epocă a războaielor pe care a declanșat-o regimul fascist de la Kremlin, pentru că ei au deschis cutia Pandorii și acum fiecare țară din lume, din orice colț al lumii, își imaginează că poate să-și rezolve problemele în afara dreptului internațional, dacă are armă, poate să amenințe, dacă are armată și așa mai departe. Iată, în această epocă eu consider, așa este părerea mea, că noi, oamenii simpli, trebuie să ne concentrăm pe familiile noastre. Familia este refugiul unde dumneavoastră o să vă găsiți echilibrul și pacea și în măsura posibilităților să vă gândiți la bunăstarea familiilor voastre. Ar fi ideal dacă ar fi posibil să faceți acest lucru în echilibru cu natura, pentru că este foarte greu în zilele noastre să-ți imaginezi că te poți ascunde undeva. Nu prea te poți ascunde. De aceea, dacă aveți proprietăți la țară, undeva mai departe de zgomotul orașului, desigur că nu vă chem să vă întoarceți la epoca, vă să zic, structurii naturale a societății, nici pe departe, dar, dacă aveți posibilitatea să puneți pe picioare un business cât de mic care să vă asigure o viață decentă, da? Eu cred că acum am intrat anume în această epocă unde familia trebuie să se gândească la sănătatea, integritatea fizică a tuturor membrilor săi și, desigur că, în măsura posibilităților, să vă asigurați familia cu toate cele necesare pentru un trai decent, mai puțin să vă preocupați
de politică. Dacă doriți, sigur că e bine să cunoașteți ce se întâmplă, dar nu asta este principalul. Și mai cu seamă să nu credeți că dragostea pentru liderii politici sau pentru un partid politic o să vă aducă bunăstare. În Republica Moldova nu există izbândă instituțională. Vă spun eu pentru că instituțiile sunt disfuncționale, instituțiile statului funcționează după inerție, o inerție care a fost asigurată de guvernările precedente și care va fi asigurată și după această guvernare, oricare ar fi culoarea ei. Dar adevărata noastră salvare, dumneavoastră știți că ea constă doar într-o singură opțiune politică, unirea cu România. Acest teritoriu între Prut și Nistru trebuie să fie unit cu România și aici să domine legislația românească europeană și instituțiile statului, așa cum sunt ele aici în Republica Moldova, să fie dizolvate și să fie reconstruite din nou în conformitate cu legea românească, în conformitate cu legea europeană. Până atunci, nicio discuție pe oricare alte teme, că cineva promite că va face, nu va face nimic. Nu va face nimic pentru că nu este posibil să construiești pe acest teritoriu, din instituții guberniale rusești, că ele asta seamănă, a instituții guberniale rusești, care nu sunt în serviciul cetățeanului. Nu poți să construiești stat sau țară, cum mai spun unii. Republica Moldova nu este țară, este abia un stat care cu mare greu reușește să asigure bugetarii cu salarii și pensionarii cu pensii. În rest, instituțiile statului sunt pur și simplu disfuncționale, sunt bântuite de corupție și lucrul ăsta se vede cu ochiul neînarmat. Oricum interesele predomină, ați văzut ce încrângături de rude în instituțiile statului, soț, soție, verișori, verișoare, deci membri ai familiei, membri apropiați, rude de gradul întâi în fruntea diferitor instituții, agenții. E foarte urât această stare a instituțiilor Republicii Moldova și toate vă dați seama că cumva sunt centralizat gestionate dintr-un singur punct de comandă a unui singur partid. Eu consider că o astfel de situație este foarte periculoasă și revenim la zicerea unui vestit politician rus care spunea că în fosta Uniune Sovietică orice partid a încercat să construiești, oricum iese un partid comunist. Cam așa este și în Republica Moldova. Iată de ce zic că, de fapt, doar unirea cu România ar schimba cu adevărat fața acestui teritoriu și aceasta ar fi cea mai importantă, cea mai relevantă și rezultativă reformă care ar putea fi efectuată. Unirea Republicii Moldova cu România. Așa să ne ajute Dumnezeu. Paște binecuvântat pentru dumneavoastră și familiile dumneavoastră.